place în grădină? Ca să te vadă pe tine cât ești de drăguț. Uite aici, miroase floarea asta, pleacă-te. Pleacă-te, să vezi ce bine miroase. Asta este? Uite-te la un pic, drăguțul ăsta. Și acum o să-l prins cumva de încolo. Uite-te la unchiul Adi. Frumos, așa. Zâmbește, Daniel. Zâmbește, Daniel, zâmbește. Uite așa cu toți dinții.